Mă numesc Alin Popescu, am 40 de ani, sunt medic primar de medicină sportivă și de 12 ani colaborez cu Federația Română de Rugby. Timp de 4 ani am fost medicul echipei naționale de rugby a României, iar de 7 ani sunt director medical în cadrul Federației de Rugby. De 6 ani colaborez cu cel mai mare operator de servicii medicale private din București, de sănătate, și îmi face plăcere astăzi să vorbim despre crioterapie. Când vorbim de crioterapie, și aici mă refer evident și la plasturi deep freeze, putem nu doar să privim traumatismele de care știm, care pot fi sportive, nu, putem privi și picioarele obosite. Pentru că la un moment dat, datorită faptului că stăm foarte mult în picioare, există, datorită poziției ortostatice și evident datorită gravitației de care nimeni nu poate scăpa, există acele umflături, acele picioare efectiv de oboseală, mai ales vara. Mai ales pe perioada verii, cum e acum, plină vară, picioarele se umflă. Și atunci, clasic, noi folosim gelul cu heparină și băi reci, dar dacă nu avem posibilitate să facem baie rece, recomand cu căldură să folosim recele și sub altă formă și să ridicăm picioarele undeva la 20-25 de grade când ajungem acasă, să ajutăm returul venos și limfatic, deci returul sângelui către inimă. Pentru că, de exemplu, baia caldă sau gelurile care încălzesc umflă suplimentar picioarele deja umflate. Noi dacă vrem să desumflăm o zonă netraumatizată, dar obosită pur și simplu, trebuie să folosim heparină și rece. Deci obligatoriu rece, rece sub toate formele lui, dar rece și evident în măsura în care se poate să nu mai continuăm să stăm în aceeași poziție, adică să ridicăm, dacă ne referim la membre inferioare, să ridicăm membre pelvinului la 20-25 de grade față de planul patului. În ziua de astăzi, crioterapia este practic unanim acceptată în lumea medicinii sportive, în zona medicinii de recuperare, în ortopedie, în reumatologie și așa mai departe. Toți medicii, toți specialiștii în domeniu sunt unanim de acord, practic, că există o valoare clar definită și bine statutată a crioterapiei. Întrebarea care se ridică, și această întrebare evident are multiple răspunsuri, este cum facem crioterapia, nu de ce o facem. Folosim apă cu gheață, punem sportivii să intre în pubele pline cu gheață, punem plasturi cu gheață, dăm cu geluri reci, folosim spray-uri cu gheață, cu mentol, facem crioterapie uscată, umedă. Întrebările sunt în această zonă, nu dacă trebuie să facem crioterapie. Istoric vorbind, crioterapia este cunoscută din antichitate, fiind la îndemâna oricui, Hipocrat însuși folosind gheața, zăpada, pentru a alina durerile contemporanilor lui. Înainte de a exista anestezia clasică, care până la urmă este apanajul secolului 20, în Evul Mediu, de exemplu, foloseam gheața preoperator ca să facă o anestezie locală. Revenind la zilele noastre, crioterapia își are locul ei bine statutat în controlul durerii locale după traumatisme. Poate aici e cel mai frecvent întâlnită și nu degeaba vorbim foarte des, foarte frecvent de RICE. Mai nou, PRICE, a apărut și elementul de prevenție. Prevention, Rest, Ice, Compression, Elevation, este ceea ce trebuie să facă oricare dintre privitorii mei dacă au un accident. Un accident pe terenul de sport, un accident casnic, un accident în drum spre muncă. Da? Deci după ce punem, să zicem, într-o întorsă de glăznă, articulația în repaus, imediat aplicăm gheață. După care facem compresie și după care ținem piciorul ridicat. Da? Ice-ul acesta, cum îl facem?
crioterapia aceasta cum o realizăm? În filmarea aceasta avem două soluții, sau în fine, vă prezentăm două soluții care sunt la îndemâna atât a medicului sau a cadrului medical, ca să lărgesc un pic area de fusie, dar finalmente și a pacientului bine informat. Deep freeze-ul este un plasture rece, un plasture care răcește zona respectivă și care evident îmi înlătură pe timp scurt, 2-3 ore, durerea. Dar mai mult decât atât, face și vasoconstricție, ceea ce înseamnă de fapt că împiedică inflamarea excesivă a locului traumatizat. Pentru că întotdeauna dacă ne referim la rece, indiferent că creăm recele, creăm crioterapia prin deep freeze sau prin alte procedee, mai mult sau mai puțin moderne, recele înseamnă antalgic, înseamnă painkiller, înseamnă controlul durerii, dar totodată înseamnă și antiflogistic, antiinflamator, adică controlul edemului. Pe de o parte am beneficiu că zona respectivă nu se umflă, iar pe de altă parte că doare mai puțin sau chiar nu mai doare deloc. Practic cu deep freeze plasture eu mi-asigur un confort local în ceea ce privește durerea și totodată nu las zona traumatizată să se umfle fără a avea o investiție mare de timp, de bani sau altfel de investiție. Se cumpără, se aplică extrem de ușor, peste care pot să pun compresia temporară până ajung la medic sau până, în fine, să iau o decizie privind ceea ce se va întâmpla mai departe cu zona traumatizată. Trebuie să privim această terapie rece așa cum este, ca o terapie de primă intenție. Dacă venim în zona de sport și acum suntem pe un teren de rugby, putem fi într-o sală de handbal, de basket sau orice sport de echipă care presupune contact, în sportul de contact traumatismul e foarte frecvent și n-ai timp nici de puși de gheață, n-ai timp nici de plasturi, n-ai timp, îți trebuie un spray care să-l aplici rapid, local și sportivul în 10, 15, 20 de secunde să se întoarcă în joc. Și atunci avem o soluție și pe acest segment. Vorbim de spray-ul deep freeze, care este un spray care acționează bine, care își face treaba, care este un analgic valoros și care permite sportivului să se reîntoarcă în activitate. Acum, evident, ideal ar fi ca acest spray să fie aplicat de un om cu experiență medic sau chiroterapeut, că el să poată vedea ce s-a întâmplat acolo. Nu aplicăm spray-ul dacă avem fracturi, nu aplicăm spray-ul dacă avem sângerări. Spray este foarte bun, ideal pentru contuzii, pentru mici întorse, pentru mici luxații, dar nu în momentul când avem o leziune sângerândă sau când avem o fractură care evident necesită un alt tratament. Însă 90% din traumatismele de pe teren necesită spray. Dacă vedeți, și acum îmi permit așa o glumă, dacă vedeți o înregistrare a unui meci, indiferent, repet, nu vreau să vorbim doar de rugby, de fotbal, de handbal, de basket, dar hai să ne oprim la fotbal, că în fine, e sportul cel mai popular în acest moment pe planeta Pământ, medicul are întotdeauna în mână un spray și de obicei un prosop sau un spray și o geantă. Spray e nelipsit pentru că gheața pentru traumatismul care se produce prin contact este de neînlocuit. Deep freeze spray este un spray care, în afară de calitățile lui, aparține până la urmă și țării în care a fost fabricat, are o foarte bună aplicabilitate prin prisma faptului că e foarte mic, e foarte ușor de folosit. Chiar eu zic că la sport de contact adevărat e un spray, un meci. S-a tăiat meciul, ai dat spray-ul la reciclare, ca să fim în ton cu secolul 21 și luăm un altul pentru un meci nou. E un spray eficient, un spray bun, e un spray foarte ușor de folosit.
Nu trebuie să avem senzația că dacă tubele sunt mari, sunt foarte eficiente, ele sunt mai greu de manipulat. Defrizul e de fapt făcut să-ți intre exact în trusă. Pe de altă parte, chiar dacă ai unul în trusă, tentația că e un medic sportiv e să aibă unul în mână. E o chestie care ți se imprimă în anii de muncă să ai mănușile ca să nu intri în contact cu sângele sportivului și să ai și pe astea sunt două reflexe și întotdeauna să ai ceas pentru că ești luat de meci și firesc cât mai e. Astea sunt lucruri care nu pot lipsi, e evident. Așa cum spuneam, Deep Freeze Cold Spray, Deep Freeze Spray este un sprijin pentru înlăturarea durerii, dar uitați cât de bine se pliază pe mâna celui care aplică. Este extrem de ușor de folosit. Aplicăm de 2-3 ori de la 15-20 de centimetri de suprafața lezată și răspunsul, practic, vedeți, răspunsul este instantaneu, neproducând niciun fel de iritare a pielii. El poate fi folosit la orice vârstă peste, evident, 5-6 ani. Așadar, este un produs pe care eu personal îl văd indispensabil în trusa de teren a oricărui medic sportiv, dar nu numai. Înainte de a trage o concluzie, vreau neapărat să înțelegeți, dragi privitori, că indiferent că vorbim de Deep Freeze plasturi, că vorbim de Deep Freeze spray, vorbim de rămurelele unui copac mare care se numește crioterapia. Crioterapia în sine reprezintă o opțiune imposibil de neglijat în ziua de astăzi. Recele, prin caracterul lui vasoconstrictor, prin cuparea durerii, evident temporar, în sportul profesionist, dar și în sportul amator, reprezintă o soluție demnă de luat în seamă. În altă ordine de idei și dacă vreți, ca o concluzie a materialului pe care l-ați văzut în aceste minute, a spune că RICE-ul, Rest Ice Compression Elevation, este sintagma de aur în momentul în care avem, sau cheia în momentul în care avem un traumatism, și dacă ne referim la gheață, la ice, Deep Freeze plasturi inițial, dar și Deep Freeze spray reprezintă o opțiune demnă de a fi luat în seamă.